Salut! Îți voi arăta cum poți să trimiți o imagine pe Viber pentru Windows 8. Acest lucru se poate face relativ simplu. Tot ceea ce trebuie să faci este să intri într-o conversație, să apeși pe acest buton, să apeși Send Photos, după care să mergi în calculator sau unde ai salvat acea poză și să o selectezi. Eu mă voi duce pe acest calculator, pe desktop, pentru că aici am poza selectată. Și voi trimite poza. Aici ai posibilitatea să vezi poza dinainte și de asemenea să îi adaugi o descriere. Și după ce ai apăsat butonul test, poza va fi trimisă prietenului tău. Îți mulțumesc pentru că m-ai urmărit, abonează-te la canal pentru mai multe informații.